Astăzi vom discuta despre limitele personale, ce sunt ele și cum să le stabilim. Pentru a ne bucura de relații satisfăcătoare, este necesar să stabilim care sunt limitele noastre personale, în vederea separării a ceea ce gândim și simțim, ceea ce gândesc și simt ceilalți. După ce am identificat care sunt limitele noastre, următorul pas firesc este să le comunicăm într-un mod onest, fără teama că cei din jur se vor supăra. Limitele, ne asumăm responsabilitate și preluăm controlul asupra vieții noastre. Imaginează-ți limitele ca fiind un filtru ce permite ca în viața ta să intre doar lucrurile pe care tu le consideri a fi acceptabile. Nu ai limitele clare sau nu ai încercat măcar să identifici care sunt limitele tale, riști să te învârți în același cerc vicios, nerespectând la rândul tău limitele celor din jur. Persoanele cu limite bine definite respectă limitele celor din jur, viceversa este reciproc valabilă, evident. Este important ca în momentul în care setezi prima dată granițele să nu te simți vinovat sau rușinat. Limitele, spuneți că ai dreptul să ai grijă de tine. Stabilirea limitelor necesită practică și determinare. Nu e suficient să îi pui o singură dată limitele unei persoane, trebuie să o faci în mod continuu. Lăsa anxietatea sau stima de sine scăzută să te împiedice să ai grijă de tine. Dacă tocmai a apărut gândul, nu pot să setez limite, ceilalți se vor supăra pe mine, asta nu te face să fii o persoană mai bună sau mai iubitoare, ci o persoană care se simte rănită și sleită, dar care cumva se hrănește din tot acest vid. Nimeni nu ar trebui să își sacrifice propriile sale nevoi pentru a-i demonstra cuiva că îi pasă în loc de nu. You're not a people pleaser and I want you to remember that. Oamenii potriviți nu îți vor cere să renunți la tine pentru a-i face pe ei să se simtă mai confortabili. Oamenii potriviți vor vrea ca tu să ai grijă de tine. Se prea poate ca la un moment dat să nu îți înțeleagă aceste limite pe care le vor respecta. Dacă setezi o limită, iar cineva se simte inconfortabil sau enervat, asta nu înseamnă că tu nu trebuia să pui acea limită. Nu înseamnă că limitele tale sunt greșite și că ar trebui să bați în retragere și să decât nevoile celor din jur. Asta nu înseamnă că ești o persoană egoistă dacă gândești așa, mai ales că majoritatea dintre noi prioritizăm nevoile celor din jur în defavoarea propriilor noastre nevoi. Câți dintre voi nu ați făcut sau nu faceți anerul de viață pentru părinți, pentru copii, lăsându-vă pe voi pe un loc secund? Nevoile voastre unde sunt? Acest tip de comportament poate părea profund altruist, însă în timp duce la epuizare fizică, emoțională și spirituală. Așadar, nu vă recomand să vă neglijați nevoile. Începe prin a le comunica celor din jur ce nu este în acord cu tine, fără a-ți fi teamă de a-ți exprima nevoile. Nimeni nu are de unde să știe care sunt nevoile tale dacă tu nu le comunici. Dacă ți-e teamă că cei dragi vor pleca, dacă le vei comunica nevoile tale, înseamnă că tu nu ai nevoie de acele persoane în viața ta. Pentru că nevoile voastre nu sunt exprimate într-un mod echitabil. Ție îți pasă mai mult de ei decât le pasă lor de tine. Este foarte sănătos. Avem limite, să respectăm limitele celor din jur. Începe prin a avea grijă de tine și prin a-ți spune nu. Sper că v-a fost de folos acest story. Vă îmbrățișez și vă urez o zi minunată. Vă pup!